Salut! Astăzi vom face recenzie la Sub dom de Stephen King, volumul 2. Și la fel ca mai de mult o să citesc, am scris aici un pic rezumatul pe un caiet. În partea a doua a poveștii, oamenii din Chester Mills se luptă iar unii cu alții ca să vadă cine supraviețuiește. O cauză ar fi faptul că domul îi face violenți. Romanul mi s-a părut foarte plictisitor și din cauza asta nu am fost foarte atent la detalii. La sfârșitul poveștii apare un câine care reușește să intre pe sub dom pe o porțiune unde se făcuse o gaură. Era vorba și de un aparat din cauza căruia la sfârșit domul se ridică și dispare. Nu am înțeles bine, pentru că e foarte plictisitoare cartea. Sunt multe dialoguri și narațiuni care nu și-au rostul. Pe la sfârșitul cărții, unii locuitori din Chester Mill au putut să respire ușurat pentru că se ridica domul și nu mai depindeau de tuburile de oxigen și nu mai era nevoie să tragă aer din pneuri. Nu ni se spune la sfârșit ce e cu acel dom, la fel de simplu cum a apărut, așa a și dispărut, la fel de ușor în aer. Cam atât cu această carte. Mi-a plăcut mai mult partea întâi din Sub dom. Da, după cum am zis, partea a doua a fost cam plictisitoare și nu prea am fost atent la detalii. Important e că povestea se termină cu bine și domnul a dispărut, a dispărut de pe acel oraș și locuitorii orașului Chester Mill au putut să respire ușurați și și-au văzut de viață în continuare foarte frumos, ca și înainte. Ne auzim data viitoare. Salut!